Am mai pocnit ale la zici că nu opresc până nu pun cuvinte și dar să vorbesc mult. Adrenalină încă 200 mâini cu toate care trebuie fac sport. Sală acasă, din sport, sală acasă. Fac sport, sală acasă. Și nu dă subiecte când place să mă vorbească. Pe terenuri, îmi prin la te. Deci bat un pic vântul. Ce să găsesc, mă? Nu prea am bici. Hai să-i dăm mai de aici o leacă. Deci am închis telefonul și acum nu știu cum să editez, dar încercăm. La drum. Hai, la mai încet. O rebașită. Nicolae, uite pe Nicolae. Hai că mai încercăm din asta parte. Încă-ți bine pe bani, dar toate astea cu program transparent. Fac ce-mi doresc, încă încasez. Hai bă frate, că poate cheamă vecinii poliția. Poate cheamă vecinii poliția. Da, căpătăm alta. Una cu ta fata, nu. Peste tot, nu prea. Nu mă las mama. Uite, asta conta fata. Hai să dăm mai de aici. O auzim.